Bună ziua, fraților, și bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi o să vă învăț să dați juggle. O să fie videoclip scurt. Din câteva try îmi reușește, nu știu din câte. Câteodată din 2, câteodată din 4. Ignorați ce auziți la sora mea. Așa. Și da. Juggle este, nu pot să dau double juggle, dar un juggle știu să dau. Juggle este o schemă echilibrată și o să fie scurt, v-am spus. Asta a fost episodul. Pa, pa, postez